Haide. Salutare, tot l-aș mai găsi la un moment. Astăzi vom juca Skyblock. Bă, ce ți-ai pus pe cap, mă? Skyblock, scuzați-mă. O, bă, ce ți-ai pus pe cap? Nu știu, nu-mi place. Dovleac, Așa, dovleac. arată fain. Și ce să facem astăzi, Oviu? Nu știu, Pică în două. am Facem un episod de ăla mai lung. Avem ce facem acum. Eu vreau să termin odată pe asta. Prima dată să vă prezint insula Bocilaiu am avut. Să prezint cum am murit. Ai murit? Te-ai rugat? Și aici avem generatorul. Șmecher. Eu l-am făcut mai... Bă! Bă! Ai spart tu prostia aia? Eu n-am vrut să spar, bă. Aici, bă. În fine, aici ar trebui să fie ceva ferm, dar nu mereu. Fermă, Bă, și ce ne am chinuim să înțeles? facem bică, nu mă. Și aici Dar nu avem ne o ești. vadă. Bă, uite cu ce am. Ce mă? O, am spart sămânța, tu. Nu așa. Ce mă avem plătație? Și cât iron avem, oare? Știu? Cât iron avem? Iron. Nu știu, de iron am. Bă, Da. nu prea avem. Da, ce avem? Nu. Vedem, se arată Da. greu de culul ăla. E Nu. șmecher, mă. Asta acolo că stă bine. Oh, erau puțin chest. Serios. Serios, și eu da să iau. Bun, hai să mai facem rost de iron. Bă, dar avem aici rost. Așa. Bă, nu! Dar pune înapoi prostia aia acolo. Real era să pici. Da. Bă, despică că dai mă zi, eu fac și nu. Așa. M-am ghicit gheară. Așa. Hai să facem parcurul, bă. Chidare de stoc. Da. Dacă vreți să pe serverul ăsta, intrați pe rev.minecraft.românia.ro Și se spune mai nou. Bă. Ce mă? Se spune mai nou, slash. Slash. Și le găsiți acolo. Ia, bă, Uitați, zombiul face parcur. Face zombiul parcur, uitați. Wow. E. Ia, l-ai, bă. Ia, l-ai pe a mine. Le Du-te, mă, n-am mai avut hangerul ca lumea. și Ia, n-am arătai avut hanger. Eu mai am 3 de ale de hanger. Cum ai murit? Bă, avem zombie în Tu generator, știi că ești avem două nebun? săbii de diamond enchantate în chestul ăsta, nu? Nu știu. Una cu Bane of Arthropods 3, cred că Spima Arthropods și am Breaking 3. Da. Și bă, hai să Eu- facem mică, nu? Ca lumea. Minează. Ce? Ce Da, faci? l-ai pe a mea, bă. Ce e că Frate, dă-i Knockback 2. Fuck. Knockback 2, Knockback 2, te dus, da. Și avem o insuliță drăguță. Puteți veni și voi. Când suntem online pe server, puteți da TPA să încercați parcurul. Da. Făcut de Bă, mine. acceptăm pe toată lumea. Cu mic, cu mare. Deci cum? Ce faci, mă? Faci parcurul? Eu? Îl fac, nu vezi? Ah. Ți-am mai pus un din ăla, să te enervezi mai bagă mult. mâța asta, mă. Ce? Fuge mâța de mine. Bă, bagă. Bă, zombalău. Bă, fac două, pare asta, așa. Ce? Deci mâță. Eu? Nu, mă. Mâță, mă, n-auzi. Eu? Avem un spider pe casă. De ce este zăpadă deasupra? Nu sparge zăpadă, nu Snowman-ul, zăpadă. bă, snowman-ul de ieri, mai știi? Ah. Din păcate nu muri snowman-ul. Ia, bă. O trăit câteva, da, totuși trebuia să moară la un moment dat. Bă, Eu. Bă, Denis, ce? sunt un pic nebun, bă. Aici fac un de drop-uri. Mie, să pice aici. Adu, N-am m-am fac. picat jos, mă. Eu păi l-am făcut eu greu, nu te teamă. Da. Stai să iau plantațiile de aici. Hai, mă. Hai. Hai că încerc să trec. Bă, dar am spus că vrem să facem beacon-ul, dar nu prea găsim mai rămâne. Da, dar stați că facem întâi ăsta. Terminăm parcurul și după aia. Ovi, Ce-i? ai zis că te apuci, nu de filmat. Da. Ok, atunci, Astăzi vă puteți da, o să pun un episod de Team Fortress. dacă o să-l pui până la urmă. Vă pun, nu te teame. Da. Deja de când o spui că filmezi? De mult. De mult, dar niciodată nu te ții. Nu, dar chiar spun de mult. Ce? Bă, iar vrei să mă omor.
Ești nu. Acolo jos, de dropper. Nu, De dropper. De nu cred că l-ai dropper. făcut ca lumea. Știu? Nu cred că l-ai făcut ca lumea. Ce? De dropper-ul. Ba, mă. E faza că ai șanse să mori. Pentru că ei ultimii falling damage pe acolo la el. Du-te mă tot timpul pic la scara aia. Să mor eu. Nu poți face scara. Nu. Te-ai renăscut din void, bă. Ai văzut că și te-ai dus așa în sus. Uite-te, bă, la mine cum să faci un parcur. Ăsta e la jos. Așa. Și cum să faci un parcur. Te știi să mor eu. Wow! De capul meu! Aici ai murit, mă. Da. Și eu am murit Dacă acolo, nu mă curc frate. întotdeauna că e colțul. Și eu am murit acolo, mă. Acum am picat o art. Hai să enchantăm, să nu zică lumea că nu facem nimic în episodul ăsta. Dacă mai e 3 diamond-uri cumva să Bă, fac și mă eu duc ca... și mă enchantez pantalonii. Mă. Gata, mă, am rezolvat problema. Ok. Mă duc, mă enchantez pantalonii și o să fim full diamond aici. Bă, Fire protection. yeee, eu am tot. Pe chestplate de diamond 2 am rank 3 torps 1, pe pantalon protection 2 am ranking 2 și pe boost protection 1. Fire protection, nu știu, am cel mai prost enchant. Da. Stai, băi, scriam Dar moarte. suntem full enchantat. Armă. Așa. Trebuie să fac o sapă. Sapă. Pentru cât cabel avem, bă? Da. O, avem. Ce, mă? Avem la cabel. Lopată de cablu. Bă, tu ce ai de la beacon? Folosești ceva de la beacon? Eu folosesc speed-ul acele. Ba, am speed. Tu? Da, Torns? speed. Tu Torns, bă, la... Cum se numește? Torps, lol. Haste. Foarte strumă. Uite așa avem, ne-am regenerat animaluțul. Dacă îi bag o sabie cu fire asta, Nu! îi Nu! zboară. Nu mori, mă. Lasă că arată mișto. Măcar nu dă noi, măcar dă omul. De nu-l bat. Na, spider-ul. Spac. Spac. Asta ne apăr. Asta-i place de beacon-ul meu. A tău? A meu. Ia le bă unde scheletul. Eu m-am Stai, chinuit să mai fac spawnez bani ca unul, să cumpăr Mai beacon. spawnez unul. Hai, bate cu scheletul, fratele. De mor la schelet nu mor, crezi? Bă, vrea să-l cobor jos să se bată. Ia, mă. Ia, dă la el. Lasă-l. Ce Lasă-l. dă ăia? Bă, Eu l-am omorât snowman-ul. hai să chemăm țumbalea aici, să se bată oamenii cu el. Știu? Să chemăm niște zombali, bă. Și imediat mă duc până aici. Mai rezolvăm. Gata. Bă, dacă îi bag una, moare, nu? Nu! Da, mă, și cu pumnul de dai, cred că vă dau lovituri mor. E slab la viață, dar e bun. Nu te-ai uitat la Rafa cum îi sparge. Apoi. Aici de pic. Deci, sper să trec de parcurul ăsta, bă. Vreau să văd cum mori. Bă, nu pot să-l trec. Nu, niciodată nu o să-l trec. Pe ăla. Dar vreau să văd de dropper. Hă? Vreau să văd de dropper-ul. De dropperul care ții jumătate de viață falling damage. Da. Da. Bă, Ce, ia? ia Bă, am picat. bă, zombenul nostru sper să nu pici. Bă, care creează așa zăpadă, bă, mai spawnăm noi aici, bă. Bă, Denis, am zăpadă infinită, bă. Unde? Hai aici în generator, bă. Snowman-ul meu a stat până acum aici și te dădeau, știi? Uh-huh. Am 200 de bulgari. Bă, Ce, mă? dacă-i dau una, moare, mă? Nu, da! Adică poți să-l omor pe unul. Dă-i una, na. Nu moare, bă. Ce? Nu moare. Dacă e a meu. De dau. Ai văzut? A, nu-i bai, Da. stai. Hai că lăsăm pe mai încolo, mai spawna noi. Da. Ia, bă, Denis, hai aici în generator, rapid. Stai, mă, că fac parcurul. Cred. Cred că-l fac. Zăpadă infinită! Nu-l fac, mă, iar am picat. Am zăpadă infinită, hai, ia și tu. În generator.
Hai, te iau pe aici, party. Da, Denis. Da, stai că vin. Aha, află. Uite. Iu, bă. Ce, mă, mai am 3 Câte stacuri. stack-uri de bulgări avem. Trebuie să facem un chest numai cu bulgări. Da, mă. Trebuie să mărim casa asta, bă. Ajunge, ajunge. Da, bă, dacă tot înălțăm bicănul, hai să înălțăm bicănul. Ok. Bă! De ce l-ai omorât? Că nu-mi place. Da, să nu mă viu, mă, tot sărac. Nu vreau. Probleme cu el. Hai să facem mai mult, să spawnăm, bă. Ce? Din aia, oameni zicali. Bă! N-am numai doi dovleci. Hai, e faza. Trebuie să mai plantez. Doamne, Mai plantez. plantez. Hai să mergem Bă, pe capul. rămâne aici fermă, mă. Merem în Așa. Nether. Hă? Merem până în Nether. Stai să plantez așa. Stai să mă arunc cu voi de. Uiii! Hai că mă duc. Go to sleep. Dar nu merg foarte OP, bă, că dacă murim, le-am pierdut toate. Nu contează, hai. Deci nu contează. Bă, eu fac un cercul și mi le pun toate. Mă O, tem. du-te, mă. Eu mă tem, bă. Îl duc numai pe Ești capac. bun, nea, bă. Aoleo. Fac chest. Ăsta chestul meu, ăsta chestul. Stai că mai am unul, bă. Ăsta chestul meu, ăsta chestul meu. Denis, ăsta chestul tău, bă, de lângă ea. E meu. Dar nu pune tu la meu, mă. Wow! Nu-ți place? Ești nab, man. Ești nab. Troll. Hai, mă, să merem. Bă, am uitat să-mi iau armură. Pac, pac, nu. Da, să umplu chestul. Hai să merem, unde ești? Eu sunt aici. Hai. Warp. Portal. Am un târnăcop cu efficiency 2. Și eu închei și în spate. Atâtățile ele s-au acolo pe Uite, mă, că nu murim, mă. Stai niște. Au! Acum să cad de aici afară. Am avut lag. Am avut lag până s-a generat. Și eu am avut. Bă, hai ne uităm după scheleți. Iu, Vedea. ce- Am uitat să-mi iau sabie. Da, armură, nu ți-ai luat, mă. Nu. Bă, cine dă? Nu știu. Vezi? Uite, bă, cum sare. Vezi? Săgeată de foc? Da. Nu văd. Bă, nu mere, bă! Bă, n-ai pierdut itemele, bă! N-am pierdut nimic, mă. N-am tot fi și eu cu itemele OP, mă. Ce e Asta și eu, asta? mă. Asta e așa nașpa. Ce? Dar de ce nu mă lasă să pun blocuri? A, n-ai voie pe zona aia, mă. Yo. Că acolo e zona aia Oh, hai să protejată. mergem atunci putere, mă, hai. Stai, mă, să-mi iau sabia, să-l iau pe capatos, ba nu pe capatos, să-l iau pe capatos. Stai că vin și eu să merg. Să-mi iau niște mâncare, carne de zombie bună și aia. Încă carne de zombie, mai este pe aici. Ia, oh, am 36 de rotor flash-uri. Ia, ți-am dat ție. Totuși nu muri de foame. Păi da. Ah, hai. Hai, că mă teleportez așa. Gata. Așa. Am dus la portal. Și eu, hai, bagă-te. Ia, mă vine ăsta, o deprinde pe care va Nether. Da, bă. Putem să ne Să fii batem. dus. Bă, iarăță la poli de mine. Da. Hai, mă. Merge pe aici. Și acum să ne pierdem, știi? Hă? Totuși mi-e frică. Magma cube! Unde? Nică-te, măi, jos. Bă, cum? Bă, te bate, ești nebun? Nu. Bă, ia alea de magma, du-te mă de aici. Nu te dă. Ne dă abia, ești nebun. A, gata, Am l-am. lag. Am lavă. Sper că nu ți-am dat eu un fire aspect. Ce? Sper că nu ți-am dat eu fire aspect. Nu, mă. Aun, hai că nu fac un pic. Hai, ne batem cu pigmenul. Nu, că se spawnează o veci. Păi, bai. Ia, Wither-ul! Wither skeleton! Unde? Îl văd. Bă! Hai, hai, hai. Hai, frate. Stai, mă.